fraților, s-a făcut acum un update uriaș. Dar nu prea uriaș, dar uriaș este surpriză. Așa că nu uitați acolo, dați un mare like, un subscribe și un clopoțel. M-a trecut super hot. Și bun, haideți să vedeți ce s-a băgat. Ce credeți voi că s-a băgat? Pentru că nu știu nimic. Oare s-a băgat o casă, mă? Nu s-a băgat. Dar ce s-a băgat? Bă, nu înțeleg ce s-a băgat. S-a băgat ceva la pictură, nu înțeleg. Ce? Nu. What? Ce, bă? Să pictezi. Ce tare! Ia aici s-a băgat ceva. Uite și... Vai de capul meu! Uite cum să pictezi! Du-te de aici! Asta chiar update. Deci ar putea să pictezi. Bă, ce tare! Ca cum ai ce, ca cum ai... Ai ce, cum dai tu cu vopsi. E cel mai tare update din toată viața mea care l-am văzut vreodată. Deci ai putea să... Cum să zic eu, să desenezi, să băgai ceva la școală? Nu s-a băgat mica. Dar ce să mai băgăm, bă? Ia să vedem, oare s-a băgat ceva la hotel și nu știm noi? Dar s-a băgat un caz. Ce s-a... Du-te! What? Ce-i cu casa asta? Bă, dacă eu v-am zis, e cel mai tare joc, bă, din lume. Deci nu se poate așa. Nu se poate. Nu se poate. Bă, ce-ia? Ce realist! Du, asta. What? Aici să desen. Bro, adică ca cum te angaja la desen, să desenezi, dar ești ca un sport așa, nu știu cum să zic. Deci, bă, dar ce tare! Cum să desenezi? Da, poți face un ruplic, ceva, dacă vrei să desenezi aici. Și e tare rău de tot. Da, ce zic, e cel mai tare update. Bun. Și avem și camere. Vadă capul meu câte tablouri a să te ferească sfântul. Wow. Bă, Julio. Nu se poate așa ceva, nu. Și fii atent. Ia uite să încerc. Cine e ăsta? Ei, aici. Bun, hai să desenăm. Dar ce desenăm? Ia să încercăm să desenăm noi o mașină. Ca cum ai fi la un sport ceva. Știi, la un sport de desenare, nu cred că... Sau? Există și asta, dar poți să desenezi. Ești de ăsta, de desenat tablouri. Ia desenăm și noi aici o mașină. Set culori. Nu. Aveam eu că un joc cu culori. X, că s-a dat titlul ăsta, m-a dat mesaj. Bun. Haide și noi aici să facem o mașină, sper să iasă
frumos. Da. Cred că o să nu iasă deloc frumos. Da. Ce e asta să nu mă întrebați? Să faceți farurile. Cred că a făcut un pic apart. Bă, m-a bătut joc de desenul ăsta, nu mai desenez nimic. What the hell? Stai să dau ăsta mai așa. Aici mi-a ales spreurile. M-a bătut cu sus, aici desenez. Aici e tare, uite, poți să stai la masă și poți să desenezi ca bossul. Uite, stai la masă și desenezi la răcoare. Te doare fix la bască. Bun. Aveți spreuri. Wow. Avem tablouri. Da. Cel mai tare update din toată lumea mea. Și poți să-l pui pe ăsta. Ia, haideți să vedem cum se vede astea și să le dăm și notă. După ia, aici merge? Ia stă un pic. Dar de ce se bagă pământ, frate? Ia stă un pic să... Ia uite, oare aici? Perfect. Stai sau... Era perfect. Bun. Bă, vezi că-i tare rău. Uite, desenez așa și bag. Am făcut aici un ăsta. Un tablou, dă și cu spray. Foarte, foarte tare update-ul ăsta. Bă, haideți să vedem aici. E și unul cu VIP, da, VIP. Deci îmi pare rău. Ia uite ce cu Roblox, ia stai un pic. Bă! Ce mai de... Bă, du-te. Toate, iartă-mă. Haide. Vezi că-i bun și ăsta. Hai, mai nu chinui eu să-l pun. Să punem culoarea ăsta. Și... Bă, ce fac? Du-te să fac mă fumul ăsta. Bun, e și ăsta. Colorez, da, foarte, foarte frumos. Place rău de tot. Update-ul ăsta. Ce stă, mă, bitch, please? Sau cu ce? Vezi că e și șmecherul ăsta. Ia, să stau. Dacă vrei tu să... Uite, apeși pe ăla și spec. Tare rău și astăzi o să facem tot așa noi. Cum să zic eu? Un ăsta. Cum să zic eu, bă? Un ăsta, cum se numea, bă? Un roleplay cum bebe Alex apucă de desenat. Da? Bebe Alex a pus de desenat. Eu mă duceam în vacanță și el s-a apucat de desenat. Și bun, cam atât a fost acest episod. Eu am fost Marica Mihai David, iar voi sunteți urmăritorii mei. Pa, pa!